Bine v-am regăsit! Vremea va fi destul de schimbătoare în acest weekend. Va fi destul de cald, însă vom avea și câteva averse de ploaie izolat. Dar să vedem cum va fi în teritoriu. La Târgu Jiu, ziua de sâmbătă ne aduce temperaturi între 14 și 19 grade. Din păcate, cerul va fi mai mult noros, însă după amiază se înseninează. Duminică vremea va fi și mai mohorâtă, va ploua izolat, iar valorile termice se vor situa între 14 și 18 grade Celsius. Sâmbătă avem cer parțial noros mai toată ziua și la Motru. Abia spre seară se va însenina cerul, iar gradele resimțite în termometre vor fi între 14 și 17 grade. Duminică avem nevoie de umbrelă, însă nu pentru mult timp. Temperaturile se vor situa între 13 și 18 grade Celsius. Nici la Rovinari, sâmbătă, vremea nu va fi pe deplin pe placul nostru. Noaptea avem 14 grade, iar ziua între 16 și 19 cu cer noros în diferite intervale de timp. Duminică avem și averse de ploaie cu temperaturi între 13 și 18 grade. Aceeași vreme capricioasă o avem și la Bumbești și Jiu. Sâmbătă avem temperaturi între 14 și 19, iar duminică între 13 și 18 cu doar câțiva stropi de ploaie izolat. În stațiunea Rânca va ploua tot weekendul, iar gradele se vor situa între 3 noaptea și 10 ziua. Haideți să vedem ce temperaturi ne aduce weekendul în Oltenia. La Craiova, sâmbătă, cerul va fi mai mult senin, cu temperaturi de 12 grade noaptea și până la 24 ziua. Ziua de duminică ne aduce temperaturi la fel de generoase, respectiv 23 în timpul zilei și 12 în cursul serii. Din păcate, la Râmnicu-Vâlcea nu avem noroc de aceeași vreme frumoasă. Deși va fi destul de cald, cu temperaturi între 11 și 23 de grade ziua, cerul va fi parțial înorat sâmbătă, iar duminică vor fi și ceva averse de ploaie. Cel mai cald și de această dată va fi la Drobeta, Turnul Severin, în cursul zilei de sâmbătă. Valorile termice se vor situa între 13 grade noaptea și chiar 26 în timpul zilei. Duminică însă va ploua toată ziua, însă temperaturile se mențin ridicate, respectiv 13 noaptea și 24 ziua. Cam atât despre vreme, datele meteo le găsiți și pe site-ul tvsud.ro. Să aveți un weekend minunat și bucurați-vă de vremea frumoasă!